Salutare, bine, sunt Scorpion Eliza și astăzi să jucăm Sam, păsările răpăgă ultime sporos, de să jucăm. Acesta este primul episod, dacă vreți episoade în continuare să apăsați butonul de like și de să jucăm. În acest episod vom merge la Guneri, de fapt suntem la Guneri și lucrăm pentru 730k. Și mă enervează copilul ăsta, că cred în toți, copilul prost. De nu las eu pe ăsta, să nu las pe ăsta să treacă de bine. A trecut fraierul. Da, n-are mica. Da, și m-am apucat iarăși de OG și mi-am vândut, de fapt mi-a cumpărat un chetac și pe aia l-am după un dolar, am luat pe unul de la Swan, că vrea să iau de la 0, dar n-are nimica. Da, m-am băgat și într-un clan. Clanul ăsta, ca și nu știu cum dracu se numește clanul ăsta, ia să vedem cum se numește. Stai că nu văd. Clanul Armacrond. Ce nume? Da. Nu știu, n-am fost la tracker acolo să am eu skill de 6 din 6 să văd cât îmi dă maxim. Da, și o să filmez și cu alți prieteni. Dar mei de acum ăștia sunt plecați pe câmp. La o fotbal, la o pizzetă, ce dracu, unde sunt. Aplicați pe panel pentru... Cine pune asta să aplicăm pe panel? Eu nu aplic pentru că, îmi dă reject. Asta, cum dracu zice? Italian Mafia. Asta e în SF pe acolo, undeva pe jos. Știu pe unde. Că după ce termin aici la Gunere o să încerc să văd dacă mă acceptă. Dacă nu mă acceptă, aia de drept. Dacă dau sonor mai tare să aud și motorul. Să aud un pic. Bine. Sunt lați. Am 15. La cur. Și la cur. Asta 100% e moldoveană. Cred. Dar nu mai bag în seama de naiba. Sper că o să vă meargă foarte bine. Nu știu, dacă vreți să vi se vadă mai clar, să-mi spuneți în comentarii, că o să reglez acolo să se vadă și mai bine la grafică. Și am văzut că nu prea sunt așa
ca înainte, foarte multe vizualizări. Na. Am făcut și acolo 80 de abonați și vă mulțumesc că m-ați ajutat să strâng 80 de abonați. Sper că o să mai strâng și un 90 de abonați acolo, că eu fac reclamă la canal. Așa dacă filmez și pun în videoclipuri așa în continuare, nu prea strâng vizualizări. După cum ați văzut acolo am bravura. După cum v-am spus că mi-am cumpărat deja am avut bufală și pe aia mi-a cumpărat chetac. Și pe aia l-am vândut pe $1, că am vrut să iau de la zero. Și avea unul pe Fagio 2X Hid. Atunci când puteai să faci mai multe conturi și să spui hid-uri pe mașini. De acum nu mai poți. Dacă ai Buffalo 2X Hid sau 1X Hid, cred că îl vinzi cu 43, 45, 46 kk. Dar de ce n-ai bani luat-o pe aici? Se vede frumos așa de aici. Da, și pe aia o să mai filmez și un videoclip, cred că astăzi sau mâine. Să văd când am timp să mă scol. Cred că s-a strâns vreo câteva minute la filmare, vreo 5 sau 6 sau 7. Dar n-are nimic, apoi să filmez și până la 50 de minute. Dacă filmez 20 de minute, trebuie să pun un videoclip 3 sau 4 ore. Mai ales aia care filmează pe telefon și filmează 5 minute sau 6 și pe aia trebuie să stea vreo 5 sau 6 ore să se încarce un videoclip. Mai ce face? Dar nici level nu mai știu ce level mai am. Level 13. 4 kk în bancă, de unde rău cu ea? Cred că ne-a băgat la ruletă sau la blackjack. Compar busiunea banca să ridic. Cere ăștia pentru... Nu, avea unul care cerea un business de la să nu știu cum dracu îi zice, pentru când să fă, dădea vreo 17 KKK pe el. Nu ți le cumpără nici dracu. Dacă era să aude boala aia urlând. Că m-a filmat încă o dată, aoleu. Stați un pic. Deci m-am dat și sonorul ăsta de la microfon să mă auziți pe mine foarte tare.
Uite mă, pe ăștia, bă, ești prost, l-a acceptat pe ăla pe tester, pe italian mafia. Ești prost. Mai au checkbook-ul ăla și pe aia închide episodul. Vreau să aplic și eu pe Panean. Mă bâlbi, nu știu ce dracu am. Eu nu prea vorbesc așa foarte mult. Sau spun niște cuvinte de-astea foarte rare că n-am pronunțat și n-am bâlbi. Nu știu, cred că pe filmare o să se vadă câte FPS-uri merge. Eu n-am setat să meargă câte 30. Poate să meargă și în 120 de FPS-uri, dar nu. E praf calculatorul. Da, deocamdată cu acesta a fost episodul. Dacă aveți episoade în continuare, să apăsați butonul de like. În a treilea episod cred că o să dau eu Rob sau alții mai mulți. Da. Deci dacă vreți să vedeți al treilea episod, să apăsați butonul de like, să strângem acest episod 3-4 like-uri acolo sau 5, lăsați câte vreți. Deci ne vedem data viitoare. Pa!